care se pui în barcă și iei loc în barcă. Cu barca, da. Cum trec Nilul în Africa. Astea parte din Maliuc. Uitați pe aici, pe lângă salcea asta, trec în partea asta. Ei ia și aruncă peștele mort care este acolo, el îl aruncă în apă și ăștia stau și așteaptă. S-a speriat și cum. Da, păi vine barca aia cu el. Păi da, au și pui. Au și pui, da, da. Asta mai pe mijloc. N-aveau cum să fie alți, nu? Nu, dar chiar așa se și numesc. Ei, cum să păi, dar cum? Și văd peștele cum se spate acolo. Obosește-l! Obosește-l! Hai, salutare, tineri! Sărcu, uite-l. O, ce frumos! Ca în filme. Hai, fac poze că nu este de la baterie. Da. Curaj de sunt. Dacă vedeți, este și mosa la mală. Găinușă. Ce interesant! Sărușii ăștia tot pentru...
extraordinar. Așa apare 1 metru aici. Aha, uite-o, da. Și dar ce limpede e. Dopul ăsta de iarbă și până jos. Nu, găinușă de baltă. Găinușă.
Ăsta e corcodel. Ia. Ce? Ăsta e corcodelul ăla. Perire macabră. Păi da, sunt... Uite, facem o poză la captură aici. Uite, să-i pahar de bere, hai de bocană. Samunai, te-ai pierdut? Ce m-am pierdut, că am făcut și baie pe Bacnau. Dar ce ai făcut? Da, am nimerit 2 dopuri de iarbă. A, da, e ceva mișcat. Ei, ce? N-am ce să nu stau cu el în barcă. Știu că crap și... Hai ce-mi rămâne în barcă, merg la Nelu. Luați și ridicați. Aia sunt. Sus ce zboară? Pescăruși. Nu, ăia țigănuși. Nu, dar zic că ăștia sunt pescăruși. A, ăștia da. Exact, după casa asta,